There are some good examples which we hope Romania will look towards. Avem și niște bune exemple care sperăm să intereseze și România. In Slovenia, a national preventive mechanism under the optional protocol. Iată, de exemplu, în Slovenia, un mecanism național care este instituit conform protocolului special, So-called NPM+, se numește NPM+, represents excellent engagement between both civil society monitoring mechanisms and official statutory. care este o combinație excelentă între activități de monitorizare din partea societății civile și acțiuni din partea autorităților. Moldova is also going down this road. Și Moldova a luat-o în aceeași direcție. And we believe it would be fantastic to see the Romanian and Moldovan governments cooperate. Ar fi fantastic să vedem de altfel o cooperare în acest domeniu între guvernele Moldovei și României. And finally, an offer of support. Și în sfârșit avem și o ofertă de sprijin. We have substantial expertise in this room. Noi avem în această sală de altfel o cantitate foarte mare de experiență. And MDAC will shortly be launching a new toolkit. În scurt timp, MDAC va lansa un nou instrumentar, dacă vreți, un instrument About inviting inspectorates to involve people with disabilities in monitoring direct. cu privire la modalități de a implica în activități de monitorizare persoanele cu dizabilități. We would like a commitment today from the Romanian government that you will trial this out actually very, very soon and give the support to civil society organizations to do this. Așteptăm, am dorit și din partea Guvernului României, de altfel, un angajament în sensul că va sprijini societatea civilă în această direcție. Thank you very much. Și cu aceasta vă mulțumesc foarte mult. Excelent, Steven. Mulțumim foarte mult. Acum, domnul secretar de stat ar trebui să ne spună punctul de vedere al domniei sale, iar ridica eu câteva întrebări pe cele trei paliere, pentru că vorbeam de mecanism de coordonare, mecanismul statului. Cam cum îl vede, din cine ar trebui să fie format și ce anume ar trebui să facă în concret. O a doua întrebare ar ține de palierul 2, care vizează mecanismul independent de monitorizare. Să fie unul, să fie două, să fie mai multe. Alineatul 2 face referire la unul sau mai multe mecanisme independente. Și a treia întrebare care ne privește pe noi toți și care se referă la societatea civilă, care trebuie să facă, cum a spus Steven, vizite de monitorizare, cam cum încurajează statul efectuarea unor astfel de vizite. Și de ce trebuie să încurajeze statul? Statul nu trebuie să aibă frică. Am pomenit un termen esențial, teamă. Statul poate să aibă teamă de aceste vizite ca să nu știe, să nu ia la cunoștință de lucrurile neplăcute care se petrec acolo, sau statul poate să-și schimbe un pic viziunea și să culeagă informații vis-a-vis de ceea ce se întâmplă acolo, ca să poată să schimbe viața acelor persoane. Încă ceva. Trebuie să mă laud pe colega mea. Steven a pomenit despre protocolul opțional la Convenția privind prevenirea torturii. Acela este un alt instrument la fel de important. Am încercat și în direcția aceasta. Statul a ratificat și acest protocol opțional. Nu avem încă mecanismul în vigoare, dar ne-am străduit încă din 2007, am invitat experții Asociației pentru Prevenirea Torturii de la Geneva în România. Am avut nenumărate întâlniri, inclusiv invitând avocatul poporului din România, inclusiv invitându-i pe colegii din Slovenia, la care făcea referire colegul nostru Steven. Nu suntem foarte avansați din perspectiva protocolului opțional. Haideți să vedem ce putem face în ceea ce privește convenția care face subiectul discuției noastre. Domnule secretar de stat. Vă mulțumesc. Doamne Gulescu, înainte de a vă răspunde la toate întrebările, aș vrea să fac un gest, pentru că sunt la o conferință organizată de societatea civilă și de reprezentanți care depun toată pasiunea în ceea ce fac, foarte mulți prieteni care se află în sală. Vreau să fac un gest să îi dau din timpul meu 5 minute sau cât este nevoie doamnei Andreea Moraru și să vorbească înaintea mea. Aș vrea să vorbesc ultimul în această sesiune de deschidere, pentru că pentru mine
reprezentant al Guvernului, ați fost și sunteți întotdeauna prioritari dumneavoastră, reprezentanții societății civile. Eu, de altfel, am și urmat a doua facultate dreptul mânat de un îndemn și o definiție pe care o dădea Hegel societății civile, una tot cuprinzătoare și una care punea gradul de apropiere de un individ și de beneficiar ca fiind primordial. Și asta vreau să fac astăzi. Doamna Moraru, aveți cuvântul și apoi cu îngăduirea organizatorilor și apoi voi încheia eu. Vă mulțumesc! Mulțumesc frumos de ofertă, ca să zic așa. Pe de altă parte, cred că se și potrivește bine, pentru că și eu, la rândul meu, vorbind din perspectiva prestatorilor de servicii pentru persoane cu dizabilități, aș avea la un moment dat de ridicat anumite întrebări autorităților statului și reprezentantului Guvernului. Numele meu este Andreea Moraru. Vorbesc astăzi în fața dumneavoastră în calitate de membru al Bordului Asociației Europene a Prestatorilor de Servicii pentru Persoane cu Dizabilități. Pe lângă aceasta, locul meu, acolo unde îmi desfășor activitatea, este Fundația Alfa Transilvana din Târgu Mureș, unde sunt director de dezvoltare și lucrez în această organizație de 11 ani. Și de asemenea, de aproximativ 3 ani sunt implicată și încerc să pun pe picioare o rețea informală a prestatorilor de servicii pentru persoane cu dizabilități, care se numește DizabNet și care momentan numără în jur de 70 de membri. Revenind la prima poziție, să zicem așa, aș vorbi un pic despre EASPD și despre rolul EASPD-ului inclusiv în concepția mea a ceea ce înseamnă să te implici în implementarea Convenției ONU privind drepturile persoanelor cu dizabilități, pe ce paliere se poate acționa și așa mai departe. EASPD-ul este o organizație care numără în jur de 150, o organizație umbrelă cu sediul la Bruxelles, care numără în jur de 135 de organizații umbrelă sau individuale din toată Europa. Reprezintă undeva în jur de 10.000 de membri, peste 10.000 de membri prestatori de servicii pentru persoane cu dizabilități, ceea ce înseamnă cam 20% din numărul estimat la nivel european de prestatori de servicii pentru persoane cu dizabilități în toate domeniile. Deci nu numai servicii sociale, aici vorbim și de servicii educaționale, servicii de ocupare, așa mai departe. Este o organizație foarte activă și ceea ce am apreciat la ei și apreciez în continuare, au un interes deosebit în, să zicem așa, extindere în zone în care Uniunea Europeană oficial și formal încă nu a ajuns. Atât în zona central, est, sud-est europeană, mai nou și către Turcia, deci tot mai către est. Ceea ce face din această asociație o asociație extrem de interesantă, pentru că la un moment dat concentrează extrem de multe experiențe din toate țările, din zona europeană și mai nou și din SUA, legat de prestarea de servicii pentru persoane cu dizabilități, de situația persoanelor cu dizabilități din diferite state și astfel începe să aibă un rol din ce în ce mai important în ceva ce nu se gândeau ei inițial atunci când au înființat acum 15 ani, un rol, să zicem, oarecum de unificare sau de omogenizare a serviciilor care se prestează pentru persoane cu dizabilități. Fiind o organizație umbrelă și cu sediul la Bruxelles și concentrată pe colaborarea cu Uniunea Europeană și cu instituțiile Uniunii Europene, bineînțeles, este membru în nenumărate platforme europene, câteva le menționez în fugă, este observator în Consiliul European, membru al grupului ONG-urilor din Comitetul Economic și Social, reprezentând grupul prestatorilor de servicii din Europa, membru de plin în platforma europeană a ONG-urilor în domeniul social, Social Platform,
membru al grupului de nivel înalt în domeniul dizabilității din cadrul DG Employment, Social Affairs and Equal Opportunities și așa mai departe. Deci pot să înaintez o seamă de implicări ale EASPD-ului la nivel european. Cu ce ne ajută pe noi faptul că există această oportunitate de a fi prezenți în mijlocul a ceea ce se discută în Europa în domeniul dizabilității. Odată este foarte important ca ceea ce se întâmplă în România să fie auzit la Uniunea Europeană. Ceea ce am observat în 3 ani de când sunt membru în bordul ASPD-ului, limbajul și oficialitățile noastre și guvernul, ONG-urile, limbajul l-am preluat. Dar dacă stăm să intrăm mai în adânc și să vedem fiecare ce înțelege prin conceptele cheie și conceptele de bază, ne dăm seama că vorbim de diferențe foarte mari de înțelegere. Și, ca exemplu, dau chiar ce înțelegem noi prin instituție, sau mai bine zis ce înțelege Guvernul României prin instituție și ce se înțelege la nivel european prin instituție. Ce se înțelege la nivel de Guvernul României prin dezinstituționalizare și ce se înțelege la nivel european prin dezinstituționalizare. E bine, acest limbaj, care uneori poate să fie ușor păcălitor, existând impresia că se vorbește aceeași limbă, asta poate să facă ca atunci când se ajunge efectiv pe teren și la cazuri concrete și la situații cum a fost și cum este situația de la CRN Gheorghe Șerbanț, dintr-o dată să ne dăm seama că se vorbesc două lucruri complet diferite și că România mai are mulți pași de făcut până a ajunge ca, într-adevăr, să implementeze de facto prevederile Convenției ONU privind drepturile persoanelor cu dizabilități. Din punctul acesta de vedere, convingerea mea este, opinia și convingerea mea este că suntem abia la început și că cu toții trecem printr-un proces de învățare a ceea ce trebuie să facem și cum să implementăm Convenția ONU. Acum, legat de coborând de la nivelul european, mergând către nivelul național, ce consider eu că este foarte important de menționat privind rolul nostru al organizațiilor neguvernamentale și al societății civile în tot acest proces de implementare a Convenției ONU. Știu că suntem într-un moment, noi ca și organizații neguvernamentale și mai ales ca prestatori de servicii, într-un moment foarte dificil. Mecanismele de finanțare a serviciilor nu funcționează, mecanismele de contractare a serviciilor nu funcționează. Trebuie să facem față unor provocări nenumărate, inclusiv acela de a ține pasul cu tot ceea ce înseamnă dezvoltare de servicii pentru persoane cu dizabilități. Pentru că toți cei care suntem aici și prestăm servicii pentru persoane cu dizabilități, știm că trebuie să fim permanent la curent. Zona vest-europeană este extrem de inovativă în tot felul de îmbunătățiri a calității serviciilor, noi metode de lucru, noi metode de recuperare, noi tehnologii asistive. Deci, noi înșine, într-un mediu pe care pot să-l caracterizez ca ostil, noi ca și organizații neguvernamentale prestatoare de servicii pentru persoane cu dizabilități, deci într-un mediu ostil, trebuie și să ne comportăm și să ne asumăm rolul nostru de societate civilă și de partener al guvernului și al autorităților publice. În același timp, noi înșine trebuie să facem eforturi permanente de îmbunătățire a calității serviciilor noastre și de îmbunătățire a calității vieții persoanelor cu dizabilități, că și noi acolo trebuie să ajungem. Câteva cifre care cred eu că ar fi bine să fie amintite. Odată, când vorbim de instituții și de date statistice privind serviciile publice, trebuie să fim conștienți și de fiecare dată să avem în minte faptul că în România mai avem 329 de centre rezidențiale tip CIA, CITO, CRR, unde trăiesc 16.815 persoane cu dizabilități, media per instituție fiind 51, dar este o medie înșelătoare, pentru că există instituții care mai avem în România instituții cu 400 de
cu câte 400, 300, 200 de persoane cu dizabilități instituționalizate. În același timp, datele statistice privind serviciile publice menționează doar 58 de centre nerezidențiale, locuințe protejate, centre respiro, centre de zi, în care își trăiesc viața 2388 de persoane cu dizabilități, media aici fiind 41, care, pe lângă faptul că e o medie înșelătoare, iarăși trebuie să ținem cont de faptul că dacă la noi se vorbește de dezinstituționalizare de la sute de beneficiari, de la instituții cu sute de beneficiari la instituții cu câte 50 de beneficiari, e bine, în Europa de Vest deja se implementează metodologii de dezinstituționalizare de la 50 la 20. Deci în urmă cu 10 ani, în urmă cu 15 ani au făcut o dezinstituționalizare, iar acum procesul de dezinstituționalizare la ei continuă. Și noi trebuie să fim conștienți de faptul că trebuie să acoperim o diferență și mai mare decât ne închipuiam, pentru că noi ne-am stabilit o țintă de bine de rău, pe care nici aceea nu o facem în ritm accelerat. Ei bine, lumea nu stă și nu ne așteaptă. În ceea ce privește centrele rezidențiale și partea aceasta de cifre, trebuie iară să fim conștienți de faptul că aceste centre, majoritatea sunt în mediul rural. Practic, aceste persoane cu dizabilități sunt ca într-un fel de închisori. Există foarte puține posibilități de a avea activități colaterale, există foarte puține posibilități de a ieși din aceste instituții, de a lucra, de a avea activități lucrative, deci sunt într-o situație care eu cred că reclamă o acțiune mult mai rapidă și mult mai fermă din partea guvernului decât se pare că o facem. De asemenea, peste 60% din persoanele, peste 65% din persoane cu dizabilități din aceste instituții părăsesc instituțiile prin deces. Iar aici nu mai comentez, pentru că eu consider că deja cifra spune totul. Ei bine, este dificil să vorbești și să faci dezinstituționalizare, să vorbești de dezinstituționalizare, de reformă, așa cum este acum, să zicem așa, piața serviciilor sociale dezvoltată în România. Deși avem în jur de un pic mai mult de jumătate din prestatorii de servicii acreditați, conform registrului prestatorii de servicii acreditați din România, de pe site-ul NMSSF, un pic mai mult de jumătate sunt privați și mai puțini sunt publici. Dar în continuare vorbim de discrepanțe foarte mari la nivel de finanțare și de obținere de resurse. Practic, serviciile publice sunt aproape 100% finanțate din fondurile publice, pe când în cazul prestatorilor privați de servicii sociale, 70% din bugetul lor și-l fac ei, și-l aduc ei. Deci doar 30%, 29% din bugetul acestor prestatori de servicii privați vine din zonă publică. Deci vorbim de discrepanțe mari, vorbim de dificultăți. În condițiile acestea este foarte greu să ai o voce în fața guvernului, în fața autorităților, să presezi, să ceri dezinstituționalizare și preluare de servicii, dacă se poate, din zona privată, preluare de servicii, preluare de beneficiari din zona publică în zona privată și prestare de servicii la un nivel calitativ mai bun. Cum putem acționa? Odată la nivel european am menționat o oportunitate. Prin EASPD mai este și la fel și IDF-ul, care este mai important decât EASPD-ul. EASPD-ul este doar o organizație de prestatori de servicii, pe când IDF-ul este platforma reprezentativă a persoanelor cu dizabilități, a organizațiilor persoanelor cu dizabilități. Este foarte important a acționa la nivel european. În urma
crizei de la CRL Gheorghe Șerban din primăvară, am încercat prin ASPD să mobilizez atât Comisia Europeană, cât și Comitetul ONU privind drepturile persoanelor cu dizabilități. Cu această ocazie mi-am dat seama că chiar și ASPD-ul ar trebui să aibă o componentă de acțiune rapidă ca să poată interveni în situații din acestea de criză în care o organizație membră semnalează faptul că este o problemă. La fel ar trebui să aibă aceste sisteme, proceduri de acțiune și de alertă rapidă și alte platforme ale societății civile care rapid să poată să intervină când este o situație de criză care trebuie rezolvată. La nivel național există această oportunitate oferită, această nesperată șansă, nici măcar oportunitate oferită de Convenția ONU privind drepturile persoanelor cu dizabilități, articolul 33. Chiar dacă este dificil să te gândești, să faci monitorizare, este iarăși timp și efort implicat, eu cred că este bine să ne mobilizăm cât mai mulți dintre noi și să facem acest lucru, deoarece și nouă ne deschide la un moment dat orizontul, o să știm mai bine în ce societate și în ce condiții funcționăm și toată partea aceasta de comunicare în cadrul societății civile nu poate decât să ne întărească. La nivel local, să nu pierdem din vedere oportunitățile care există acolo. De exemplu, sunt comisiile de acreditare a serviciilor sociale, care, mă rog, am înțeles că acesta este o chestiune de timp și se vor centraliza. Dar, deocamdată, vorbim de comisii de acreditare a serviciilor sociale, care, la nivel județean, care pot să ofere informații și care să ne sesizeze reprezentantul societății civile din aceste comisii poate să sesizeze. Vedeți că avem un centru și pot să vă dau un caz concret, fiind membru în Comisia de Acreditare la nivel de județul Mureș, una dintre acreditările care a trebuit să o discutăm a fost pentru CRN Călugăreni, o instituție cu 200 de persoane cu dizabilități instituționalizate acolo, nu aveau nici pe nimeni cu studii superioare în afară de director. Erau la reacreditare. Inspecția, AJPIS-ul recomandase măcar să angajeze un asistent social și un psiholog. Standardele vorbeau de 4 asistenți sociali și 4 psihologi. S-a făcut reacreditarea numai după ce s-a angajat minimal, deci sub minimal, acest psiholog și asistent social care să să-și desfășoare activitatea acolo. Din punctul meu de vedere, ca și persoană care este numită să aplice legea în aceste comisii, din punctul meu de vedere, acest centru nici nu ar fi trebuit să primească acreditare. Și aceste cazuri nu sunt singulare, deci iarăși informațiile se pot obține. Și mergând din organizație în organizație și împărțindu-ne munca, eu zic că putem face multe lucruri și până la urmă este în interesul tuturor ca să finalizăm reforma în domeniul asistenței sociale în România, faptul că mai avem încă, pe de o parte, instituții mari, pe de altă parte, reforme la nivel de copii despre care se vorbește că ar fi spre finalizare, nu face decât să ne blocheze. Ne blochează la toate nivelele și fiecare în parte este blocat. Societatea civilă este blocată într-un fel, guvernul este blocat în alt fel, trebuie la un moment dat să ajungem la capăt de drum și asta nu putem face decât cu efort comun și cu transparență. Mulțumesc! Cred că acum e rândul meu. Mulțumesc. Se aude, nu? Da, se aude. Mulțumesc.
Sunt foarte bucuros că sunt aici într-un moment important în care sigur că e nevoie de o reafirmare a angajamentului Guvernului pentru implicarea în monitorizarea implementării Convenției ONU în România și că discutăm de articolul 33 la modul sincer, real, fezabil și cu bune, cu rele, să vedem cum mergem înainte. Vreau să vă spun că în ultima perioadă s-au întâmplat câteva evenimente importante în ceea ce ne privește și în ceea ce privește acest angajament. Am fost prezent acum 2 săptămâni, cred, au trecut, la adunarea generală a ONU, unde am condus delegația României în prima zi la grupul la nivel înalt pentru dizabilitate și dezvoltare. Și acolo am avut ocazia să transmit un mesaj în acest sens și să-mi afirm acest angajament în mod oficial. Mă bucur că pot să o fac acum în fața dumneavoastră, așa cum am promis că o fac acolo. Și conducând delegația României, înainte de a veni ministrul de externe Titus Corlățean, am simțit o emoție aparte și o responsabilitate aparte și discutând despre dizabilitate, mă gândeam dacă eu, ca reprezentant al statului, ca secretar de stat, chiar ca om, am empatia necesară să înțeleg problemele persoanelor cu dizabilități. Și mă gândeam cum aș putea transmite acest mesaj cât mai aproape de ceva real și nu de un discurs la care nu e atentă lumea, pentru că nu are de ce să fie atentă la un discurs care spune niște cuvinte care nu transmit întotdeauna ceva implementabil în realitate. Și stând acolo la masa aceea din care, cum aveam călărețul pe România în fața mea, m-am gândit la oameni cum sunt domnul Simon aici de față sau Matei și chiar dacă răspunsul este că nu pot simți niciodată ce simte o persoană cu dizabilitate care luptă să aibă aceleași drepturi într-o societate încă mult perfectibilă, nu pot simți. Dar dacă te gândești cum ar gândi o persoană cu dizabilitate și ce ar transmite acolo, aflat în situația de a reprezenta România, poate transmite un pic mai bine. Și ăsta va fi un mesaj al meu pentru colegii care vor urma să se ocupe de acest domeniu după ce voi fi plecat eu de la Minister la un moment dat. Asta o să le transmit. Să simți ce simte o persoană cu dizabilitate în viața de zi cu zi, în momentul în care, sigur, se promovează dezvoltarea societății, faptul că s-au făcut progrese, dar persoana respectivă simte mai puțin în calitatea vieții ei de zi cu zi din ceea ce se discută. Așa cum spunea aici Andreea, am adoptat limbajul și încă avem probleme în a implementa în realitate așa cum trebuie să o facem. Încă avem probleme în accesibilizarea instituțiilor publice. Încă avem probleme în empatizare. Pentru că asta e prima condiție pe care te îndeplinești ca să te afli aici. Nu înțeleg, la un moment dat îmi spunea unul din profesorii mei care m-a ajutat să înțeleg ce înseamnă asistența socială, doamna Elena Zanfir, mă întreba de ce e atât de greu pentru niște directori de la Direcția Generală de Asistență Socială să înțeleagă că ar beneficia de pe urma angajării unor absolvenți de asistență socială care au trăit în centre de plasament. Pentru că ar avea empatia cu care să discute cu cei care au nevoie de serviciile din asistența socială, simțind ceea ce trebuie să simți. De multe ori, problema este că sunt și oameni acolo care, datorită problemelor, datorită proastei salarizări, dar câteodată pur și simplu, datorită lor înșiși, pe faptul că nu trebuiau să fie acolo, nu se comportă așa cum trebuie, ca să mă exprim extrem de elegant.